Și bine v-am găsit la al treilea al meu video. Astăzi o să vă arăt top 10 cele mai bune jocuri de jucat. Nu o să vă plictisi niciodată de ele. Prima dată, dați că îl aveam aici, Matchmaster. Este un joc foarte frumos, mie chiar îmi place. Puteți să vă jucați cu prietenii. Aveți și booster-uri, nu o să vă plictisiți niciodată de el. Chiar frumos. Bun. Al doilea joc este Brawl Stars. Cred că toată lumea l-a jucat. De el niciodată nu o să vă plictisiți, puteți să vă jucați cu prietenii. Mie ce îmi place la el că nu contează că nu le ai, dar poți să te joci cu ele. Dar eu spun la... cum se cheamă? E o arenă unde sunt roboți și acolo vă jucați. Dar nu puteți să intrați în arenă cu el dacă nu aveți. Bun, al treilea joc, Clash Royale. De să nu să vă plictisiți, puteți să vă jucați cu prietenii. Mie ce îmi place la el e că a băgat legendere. Mie asta îmi place la el. Bun. Al patrulea joc este Crafting and Building. Este un joc ca Minecraft-ul, dar nu arată așa și arată ca cel cu bani. O să vă arăt acum pe unde trebuie să umblați ca să arate ca cel cu bani. Mie chiar îmi place, puteți să vă jucați cu prietenii, nu vă cere prea mult spațiu. E convenabil să vă jucați, mai ales că nu dați niciun ban pe ele. Și mai arăt. Aveți toate animalele, puteți să bateți dragonul, puteți să faceți portal de end. Eu am bătut dragonul, dar numai că pe creativ. Să intrăm pe o mapă random. Mie chiar îmi place, pentru că ăsta m-am jucat, mi se pare, nu mai știu de la câți ani, dar m-am jucat pe el, mă jucam în fiecare zi. Deci cam așa arată. Aveți oi, cal, găină, bebeoaie, aveți warden-uri, aveți silverfish-uri, aveți pești. Da, și mie ce-mi place că puteți să faceți o casă sub tapă. Da. Pentru că știam că în celelalte jocuri, că Minecraft-ul cu bani, știu că când îți pui ușa, când o deschizi, îți intră apă, dar o să faci deschisă că nu-ți intră apă deloc. Știu că are. Uitați. Numai aici, dacă vă dați să zburați în picet, o să notați mai rapid. Deci, aici aveți să puteți să vă dați pe creativ, tot. Dați să vă arăt unde trebuie să umblați. Dați la setări. La setări. O să aveți aici, o să vedea prima dată Crafting and Building, dar voi puneți original, dați, original textures. De aici vă schimbați skin-ul. Eu l-am pe ăsta. E gratis skin-ul, nu trebuie să dai, nu trebuie să ai monede. Bun, să trecem la al 5-lea joc.
place. Al 5-lea joc. El este, dați că e aici, Critical Ops. Critical Ops e un joc în care ești într-o echipă, ori ești terorist, ori polițist. Trebuie să vă jucați cu prietenii. Puteți să vă jucați cu prietenii. Dar mie ce nu-mi place la el că monedele și diamantele se găsesc mai greu. Sincer, acum o să trecem la, nu la Critical Ops, al 6-lea joc. Este Call of Duty. Mie chiar îmi place. Cred că îl întrege pe Critical Ops la textură. Arată chiar frumos, puteți să vă jucați cu prietenii. Al 7-lea joc este Standoff. Standoff 2. Al 7-lea joc. Mie chiar îmi place, un fel de Critical Ops, arată ca el, dar numai că, cum se cheamă, monedele astea le găsesc mai ușor. Al 8-lea joc este, stați un pic că l-aveam aici. Dacă nu-l găsesc aici, scriu direct. Uite ăsta. Al 8-lea joc este Gangster New Orleans. Nu știu, nu sunt eu prea mult cu engleza. Mie chiar îmi place, m-am jucat și eu, e chiar frumos. Și ăsta m-am jucat. Al 9-lea joc, este chiar frumos. Ok, facem trecere cu mașini. Aici e chiar frumos, mie chiar îmi place. Și al 10-lea este el este al 10-lea joc, nu o să vă plictisiți de el niciodată, e chiar frumos, puteți să vă jucați cu prietenii. Și cam atât a fost cu videoul de astăzi, la revedere!